Salutare tuturor! Astăzi împreună cu niște prieteni am hotărât să facem o mică plimbare pe la Leco, așa că am decis să fac un mini daily vlog sau chiar un daily vlog pot spune și să împărtășesc cu voi aceste momente frumoase și să vedeți și voi cât este de superb acest loc, așa că vă doresc vizionare plăcută. Aici este și echipa mea, este fetița noastră, fetița asta se împarte la 4 persoane. Se împarte la 4 persoane. Uite cât e de provat. Unde mergeți? Ce să câștigați? Nicol, ce faci? Iubire! Iubire! Stai pe loc! Stai pe loc! Stai! Unde fugi așa? Voiam să spun că la 1000 de abonați, chiar dacă este frig afară, cred că o să fac o baie în apa asta rece. Și ce dacă ne vede lumea? Uite ce avem aici. Uite ce avem aici, o frumusețe. Unde fugi? Unde fugi? Nu mă împinge. Am zis că la 1000 de abonați să sare în apă să fac bani. Da. Chiar dacă este foarte frig. Data viitoare cu siguranță o să ajungem și acolo să filmăm și munții. Deci este superb, vă pot spune că chiar super. Ce faci, prințesă? Ce faci, frumusețe? Vino la tata. Hai, vino la tata. Ce faci? Unde fugi? Unde fugi? Dă un bacio. O avem aici și pe Nicol cu tati care face baloane. Vă vine și vouă rândul, nu? Zici... Oh, aici m-am speriat, am crezut că l-a scăpat. I could be the one you talk to when you're feeling down. I could be the one you run to when the moon hits the ground. I can say what I'm feeling, but the words just don't come out. If you ever feel lonely, girl, just know I'll come around. 'Cause I've traveled so far just to get to where you are. And I know that you're broken, but that makes you who you are. So pick up the pieces and show me you mean it tonight. I know what you're feeling, I see that look in your eyes.
I'ma be there through the rough parts of it all. Holding your hand, fighting for the things that we want. Be the rock you lean on, with you by my side. Baby, when we fall, together we'll rise. 'Cause I've traveled so far just to get to where you are. And I know that you're broken, but that makes you who you are. So pick up the pieces and show me you mean it tonight. I know what you're feeling, I see that the look in your eyes. So pick up the pieces and show me you mean it tonight. 'Cause what I've been dreaming is giving you my paradise. So pick up the pieces, so pick up the pieces, so pick up the pieces. So pick up the pieces, so pick up the pieces, so pick up the pieces. Show me you mean it tonight. Dragilor, cam ăsta a fost videoclipul pe azi, sper că v-a plăcut ceea ce ați văzut. Nu uitați de un like și de un subscribe și rămâneți să ne vedem data viitoare. Pa!